Mițu, pe numele lui real Georgescu Mihai, te-ai născut în București pe data de 1 mai 2002, fiind singur la părinți. Nimic din copilăria ta nu prevedea ceea ce urmează să realizezi prin intermediul YouTube-ului. Totuși ai avut o creștere unică pe YouTube în mai puțin de 3 ani, realizând numai puțin de 500.000 de urmăritori. Chiar unică, ce? Un om simplu care nu vrea să iasă în evidență, bă, cu orice preț. Urmează întrebarea. Bă, salută, frate, recunoam și prima găsit la un nou episod de podcast. Am încercat aici să fim un pic mai... Nu te mai tolonizi, zice el. Un pic mai Denis Rifai, be like. Vă salută, fratele Cunacu. Bine v-am găsit la un nou episod de podcast. L-am alături de mine pe regele Fortnite-ului, Geo Mițu pe shop. Mițare, te pupă, fratele, bine ai venit. L-avem pe Mițu alături de noi și urmează o discuție de asta blană, bombă nebunie, cum să construim, cum să dăm cu shotgun-ul de toate nebunile, aflăm cine e Mițu. Cum? 200 în cap, adică l-ai bătut din prima. A, clar, headshot, nu? Da. Un fel de shroud, cam da. Așa. Așezați-vă comozi, urmează o discuție foarte faină, sper să vă placă. Like, subscribe dacă ești pentru prima dată pe acest canal, nu uitați să ne urmăriți pe toate platformele pe care suntem, cum ar fi... TikTok, Facebook, Instagram. Ești pe Facebook. Eu nu sunt pe Facebook, cum să TikTok pe Facebook? Sunt pe Facebook, ce vreau. Tot de ce gen, prietenele lui mama mă urmăresc pe Facebook. Da, da, da. TikTok, Instagram, YouTube, nu mai zicem pe aia cu Only, că nu e ok. Da, așezați-vă lejer și haideți să începem podcastul. Like, subscribe și vamos. Mițane, ia zi tata. Într-un minut, lovește-mă cu prima întrebare, ia. Care-i codul tău pe shop? Bă, ce-mi place la podcastul ăsta. Îți place, nu? Măi, Leo! Ar fi bine dacă ar cumpăra toată lumea cu contul tău pe shop. Da, vezi. Mițare, cine e Mițu? Cine ești tu? Cine să fie Mițu? Un creator de conținut modest de pe YouTube, aș putea spune. Cu asta mă ocup. De ce tu uiți așa? Ce, nu mint? Poți să ridici un picior pe masă, gen? Nu. Așa, deci creator de conținut. Vezi, uite, o chestie care... Păi creăm și noi așa conținut, că se poate. Rupem cu ochii, nu? Rupem cu ochii, mai facem și niște live-uri, niște vloguri în ultimul timp, că ne-am băgat pe vlogging așa cât de cât. Mai puternic. Mai puternic, am spart de viteză. Băi, leu, murim aici, murim la calculator. Dar merită, frate, că... Să fac bani. Nu. Place publicului, place publicului și merită. Când vezi susținerea, merită, știi? Ok. Că... Când vine vorba de partea financiară, știi cum e RPM-ul. România încă mai lasă de dorit. Chiar dacă a urcat, n-avem de ce să ne plângem. A mai urcat, deci e bun. Stai, că RPM-ul la urcă, că noi avem membri și altceva, dar alții... Nu, dar mă refer la videouri. Mă refer strict pe videouri. Acum, nu neapărat live-uri și așa. Da. Mă refer doar la videouri. Deci, la videouri. Cine ești? Câți ani ai? Cum te cheamă? După cum ai zis și tu în introducere... Nu știu dacă am aia, dar mă rog. Ah, ok. Am 19 ani. Ne tot înjura CBR în spate, de-aia zic. Și dacă ar putea să închide și el ușa, că se aude sunet fundal mult, să rămână și el în interior, mulțumim regia. Câți ani ai, Mițane? 19. Mulți înainte, cărlandă ăsta. Ești mârlămoi? Mârlămoi. Cui zici mârlămoi, scuză-mă puteaș. Mârlămoi? Da, când folosești mârlămoi? Când mă iau așa de cineva, să zic, a, gen, știi? Când îl înțepi. Sau uite, mai zici și comunității, dați-mă like mârlămoile, sau de gen, știi? Ok. Dați-mă așa că nu sunt serios. Ok, da, care da, sunt da, serios. Bun. Exact. 19 ani, te cheamă pe numele, numele real. Georgescu Michael. Michael. With the Mihai, Mihaița, e nume de sfânt. Da, da. No, Mihai și Gabriel. Ești însurat, ai iubit, ești... Am iubit. Iubită, mai, mai durează până însurat. Și ajungi și tu într-un stadiu de la mare cu ea sau? Ce am luat? Ce te referi? Să nu mai fie iubită, să fie... Să fie wife. Wifi. Nu folosim direct de astea, mă, băieți, despre ce vorbim? Păi da. Da, mă, nu, ai gânduri de astea cam ți-ai setat? Majoritatea oamenilor știi că zic după 25, după 26, după 30 fac copil, mă însor. Bă, da, nu știu, la mine cred că o să fie situația puțin mai late, sincer, adică din ce văd așa până acum, nu știu dacă aș putea să mă refer, dacă aș putea, spre exemplu, când vine vorba de un copil, să am grijă de el așa la 26 de ani, știi? Adică eu cred că o să am treabă mult atunci, frate, știi? La 26 de ani, cred că o să am treabă, frate, nu cred că o să am timp literalmente de copil și vreau să fac, de exemplu, copilul să vină Mițu Junior când am timp, ești bun de el, adică să nu o las fără tată, ești bun să... Auzi. Și când de? O să fie Mițu Junior, când iese din burtica la mamă, să zică direct la doctor, Geo Mițu Pășoan, cum ar fi? Primul cuvânt ăsta o să fie, Geo. Da. Mă așteptam să zici că nu te vezi gen așa,
însurat, nu cu copil. A, nu, mă refer la copil. La copil chiar m-aș vedea mai late, așa. Da, însurat. Am intrat într-un subiect cu un om de 19 ani și unul care e cu nevastă săracă. Ce drag vorbim noi, da, să acum, gen. Copiii probabil s-au uitat și zic, bă, zi de Fortnite. Da. Casa te-a făcut faimos? Da, eu așa am băbuit cu Fortnite-ul, da. Inițial am început Counter, dar după Fortnite. Așa. De cât timp faci YouTube? Din 2018, așa, 3 ani. Aproape 3 ani. Mai ții minte exact data când te-ai apucat? Bă, prin aprilie așa m-am apucat mai profi, că eu din 2017 puneam așa, am pus un video când dădeam eu, am dat 5-6 pe SA, pe Counter. Așa. Și... Ce mapă era asta? Cum? Ce mapă era asta, SA? Nu era mapă. Glumesc. Okay. Am crezut că nu știam. Nu, că nici eu nu mă pricep. Ce e chiar ce e? Nu joci Counter? Ba da. Păi să zic, SA e un fel de Faceit. Ah, ok. Nu, am 3500 euro pe Faceit. Ah, da, e un fel de Faceit. Înainte era trend, deci nu știu și pe SA. Era... Așa, deci te-ai apucat în 2017, practic, dar serios profi... Serios profi 2018... Ce înseamnă profi atunci? Ce înseamnă profi? Ce înseamnă profi? Mai mare parte faptul că mă țineam de chestia asta, adică am postat. Mai cu interes, mai practic. Postez. Mai cu interes, da. Deci prima oară în 2017 cumva ai tatona ta, pe le-ai încercat și tu ai... Da, am pus așa un video aprins, să n-ai zis, dar eu așa, nu știu ce, mai puneam highlight-uri. Hai să le zicem oamenilor ce înseamnă aprins mai de mult. A, 2000 de views. Vedeți, vorbeam cu Trex înaintea ta, pe care îl salut dacă se uită la acest podcast. Și zicea, el e din 2013, da, poate și zicea că cum postau la început atunci făceai 500 de vizualizări, Chiar și după aia ai dat puternic rău de tot în 2018. Da. Ce minte în cât timp ai făcut prima 100.000 de abonați? Bă, nu mai țin minte, sincer, cred că a fost undeva în 2019, adică cred că a trecut un an și okay. Ceva. A fost peste un an și cam așa, nu prea mai țin minte milestone-uri din astea importante, știi? Dar te-ai apucat gen cu live-uri direct? Da, m-am apucat cu live-uri de Counter, în care, dacă îți explic cum am lansat eu, deci fii atent ce cum am lansat eu, frate, e destul de interesant. Deci, am început cu live-uri de Counter, inspirându-mă de la unul de pe Twitch, care... avea un fel de loyalty reward system, adică dacă tu te uitai pe live, făceai puncte și cu punctele alea scumpărai moderator, nu știu ce. Am zis să o duc la nivelul următor. Hai să fac cumva în așa fel încât să ofer oamenilor skin-uri pe Counter, ca să nu zic F-word, în schimbul coinurilor pe care ei le primesc că se uită la mine, gen. Și eu, spre exemplu, oamenii aveau un sistem în care făceai 2500 de puncte, adică vreo, nu știu, 30 de ore de uitat la mine, cam așa era echivalentul, și primeai un skin de 5 euro, știi? Uh-huh. Chestia asta a prins superb la început. Deci aveam... Deci te-ai lansat. Da, aveam 300, 200, 400... La ce, scuză-mă un pic, la ce sumă de abonați te-ai apucat de live-ul propriu? Zici că ai mai postat înainte. Aveam 300. Deci, la început. Da. Okay. Și am început cu sistemul ăsta, știi? Gen de skin-uri gratis. Uite-te și îți primești skin-uri gratis, așa era titlul, știi? Okay, da. Și am dat timp de câteva luni de zile skin-uri oamenilor, știi? După care am prins din ce în ce mai mult, au fost din ce în ce mai mulți oameni pe canal și n-am mai putut pur și simplu să dau, știi? Nu mai era sustenabilă chestia, știi? Și-ai schimbat-o. Exact. Am realizat într-un punct că, bă, nu mai am cum să dau, știi? Da. Dar... boost-ul ăsta a fost îndeajuns încât să-mi ofere mie boost-ul de start pe YouTube. Uh-huh. Oamenii după s-au uitat la mine și fără sistemul ăsta, au început, au scăzut, într-adevăr, au scăzut, pentru că oamenii s-au uitat la mine să primească skin-uri, știi? Au scăzut, dar am început să-mi folosesc comunitatea, ușor, ușor, fiecare om, îi zicea, salut, hai, așa, nu știu ce, dă un like, bine ai venit, brodere, nu știu ce, de-astea, știi? Da. Și ușor, mi-a format comunitatea după... După chestia asta, după ce am renunțat la sistemul ăsta, știi? Cumva când dădeai skin-urile astea după pe joc, le finanțai din banii tăi sau gen... Banii mei, frate, pe cine să-ți dea bani? Nici de bun la 300 de abonați. Păi nu făceai donație? Nu aveai donație atunci? No, ce donații, bro? Nici o șansă. Okay. Hai să zicem 5 euro la o lună. A, deci investeai tu. Da, okay. Venit cu bănuții mei. Și când ai făcut... deci sistemul ăsta pe care l-ai adus-o de pe Twitch, okay. Când, la ce sumă de abonați l-ai schimbat?
Bă, cam cred că am făcut vreo 5, 6, 7.000 de abonați. Ah, ok. După deci care am renunțat. Okay. Nu foarte mult relativ. Da, nu, nu, nu. Okay. Adică, cred că a ținut vreo 3 luni de zile. Am dat multe skin-uri de jamon, cred că sute de euro. Ok. Și am pus stop, am anunțat că așa stă treaba, totuși am păstrat din lângă tine, mi-aduc aminte, am păstrat și de moderator, mai de nu știu ce, știi? N-am scos complet. N-ai scos complet, da. Hai să nu fie o schimbare clasică. Ai scos chestia asta cu cașcaval care să nu mai investești foarte mult. Da, nu mai, pentru că deja nu mai era, nu mai aveam cum. Am realizat la un moment dat, bă, gata, așa, nu mai, știi? Așa. Era, genera ceva inevitabil, 100% la un moment dat venea, mi-am dat seama, bă, la un moment dat inevitabilul va veni, știi? Da, bineînțeles. Și da, trebuie să scot chestia asta din, comunitatea mea. Și ai renunțat la treaba asta, dar când ai făcut swap-ul ăsta pe Fortnite? Swap-ul pe Fortnite a venit... Te întrerup și am văzut că mai sunt câțiva oameni care mai zic chestia asta cu întreruptul. Nu cred că am întrerupt foarte mult oamenii, dar și eu vorbesc mult, dar mai, tu ar trebui să vorbești mai mult. Vreau să te mai întreb ceva. De fapt, nu știu dacă neapărat întrebare pentru tine, dar când zici, acum în România cel puțin, da? Când zici pe Fortnite, cred că primul gând sau maxim primele 2-3 persoane când zici Fortnite în România, Mițu și mai cine? Cine face Fortnite puternic acum? Bă, acum nu prea mai suntem mulți content creator. Sunt nu, cei mai top. Sunt eu, Saic și cine mai sunt? Mai sunt băieți, Robinet, mai sunt. Ok. Nu, asta ziceam la modul de knowledge, foarte mult fanbase care te cunosc, știi? Neapărat care joacă bine sau asta, nu mă refeream la chestia asta, mă refeream la fanbase. Da, mă rog. da. Așa, revenim la întrebare, când ai făcut swap-ul ăsta pe Fortnite și de ce l-ai făcut? Bă, swap-ul a venit după o perioadă în care nu mă prea mai simțeam confortabil jucându-mă Counter. După chestia asta cu sistemul ăsta pe care l-am avut eu, am avut după o serie de boostam abonați. Ah, ok. Și boostam abonați în rank. Ok. Și îi duceam de acolo, nu știu ce. Da. Aveam diferite chestii de genul pe care le făceam pe live-uri. Dar nu mă mai simțeam așa, pur și simplu mai plăcea să mă joc Counter. Uh-huh. Mă simțeam bine, știi? Da, nu s-a mai plăcut jocul, nu te-a mai atras. Da. Fortnite începuse să prind afară, știu că a jucat Ninja, nu știu dacă îl zice pe Ninja. Nu mi s-a zis vreo 4 luni de zile când a apărut albastru cap Ninja de România. Da. Ok. Deci, Ninja a jucat cu Drake într-un live. Știu, cântăreț. Exact. Bă, ce bine jucau la fotbal, băiatul, zi. Așa, Ninja a jucat cu Drake, atunci a avut 300.000 pe live, a fost un hype mare rău de tot în afară. Nu, că și Dr. Disrespect când s-a reapucat după banul ăla, a avut 450.000. Da, i-a bătut și un pic pe plan. Dar l-ai văzut pe El Rubius? Pă? El Rubius, 2 milioane pe live, Fortnite, ea când i-a lansat skin-ul. 2.100.000 pe live. Mamă, dar spaniol. Ce a lansat? Care domn? Skin-ul lui pe Fortnite, înfățișarea lui pe Fortnite. 2 milioane pe live. Ăsta e streamer? E streamer, youtuber, streamer, da. Și păi și de ce a făcut lui skin gen? Păi că e mare rău de tot, adică genul mare. Păi și lui Ninja a făcut skin? Și lui Ninja, da. A avut și Ninja skin. Are și Ninja skin, da. Dar n-a avut așa mare hype-ul. Ăsta a avut 2 milioane ceva pe live. Păi de ce zic că practic all time peste tot, eu știam că Ninja a fost pe Fortnite. Acum all time și rupe pe Ninja la orice ore la El Rubius. Da? Da. Ah, ok. Bun. Așa. Vorbeam despre treaba asta când ai făcut swap. Da. Știi că o prinde în afară. Nu-ți mai plăcea Counter-ul. Și hai să încerc. Hai să încerc, inițial nu mi-a plăcut deloc pentru că era mecanica asta de building, știi? Și animat jocul, adică... Da, și anii cartunii și eu venind după un background de 1.6, de CSGO, de chestii de genul, am zis, bă, ce jocul ăsta? Și nu mi-a plăcut deloc. Am început să învăț așa să construiesc, am început să dau grind, am luat avantaj față de playerii casual, am început să bat playerii casual și atunci am prins așa curaj, știi? Și te antrenai sau cum ai început să mă jucam, notam, frate, făceam live-uri și aveam notepad-ul deschis, dădeam alt tab și scriam pe notepad greșit. Așa de try hard eram, știi? What? De aici pune și comunitatea asta pe care am înființat eu, try hard, știi? Try hard community, știi? Mamă. Gen, eram așa try hard, ți-a zis, deschideam notepad-ul, frate, notam greșit. Și că, bă, să nu mai faci asta, nu știu ce. Zici și uite, cum suna o greșeală data. Uite, spre exemplu, nu știu, nu te mai roti așa repede mid-game spre centru mapei, pentru că dacă mă băteam cu cineva în centru mapei, veneau alții, știi, după. Și era third party. Wow. Și ziceam, nu te mai roti așa, mai așteaptă, mai farmează, un mai fel nu știu de ce. Party la bo. Ai prins? Da. Așa zi. Bun. Metini, zi, bun. Ok. Și ai început să faci Fortnite forță. Am început să A prins din prima? No. După cât timp a început să prindă? No. Deci fii atent cum am abordat chestia, făceam live dimineață cu Counter în vară.
Și după amiaza n-ai făcut Fortnite. Aveai tot o frică. Aveai o frică. Frică. Și frica era să... Nu neapărat frică. Era o frică. Era mai bine să-mi păstrești comunitatea deja existent, dar totuși să încerci să trafiești și către o comunitate nouă. Da, dar e tot o frică, gen. Că practic puteai să-ți canalizezi toată energia și să faci un live mult mai lung doar pe jocul pe care l-am abordat acum. Dar, da, ai dreptate, dar nu era 100% succesul. Păi și de ce era frică? Că ai zis că nu-ți mai plăcea Counter. Păi dacă, da, nu mai îmi plăcea. Deci tu făceai Counter-ul pentru abonați. Da, pentru content, clar făceam Counter-ul pentru content, clar. Și mi-era frică să nu pierd deja comunitatea existentă și am zis, bă, trebuie să fac cumva, că aveam vreo 40.000 de abonați, 50. Și aveam pe Counter rupeam și când făceam live-ul după amiaza cu Fortnite era jale, gen, aveam pe Counter 800, 700 și pe Fortnite aveam 150 de oameni. Da, și mi-era frică, frate, să ai seama că ai așa o... Da, nu consider că a gestionat-o prost atunci, știi, adică, bai, să ai mă, să fost bine. Așa. Da. Și jucai bine Counter? Băi, eu... Care erau, gen... Eu consider că... Care era nivelul tău? Am făcut face level 10 și multe lopeste. Adică nu știu, adică știu level 10, dar nu știu, zi-mi un Nelo, 3.000, 3.500. Nu vorbim de 3.000, cât e level 10 Nelo? 2.000? 2.000, nu știu, aveam 2.200, 300, 400. Ok, pe acolo. Da. Ok, și globalul pe meșmec. Da, globalul, da. Așa, și când a bubuit, practic, Fortnite? Fortnite-ul când a bubuit? Ba, a fost o chestie, cred eu, așa... Nu știu, treptată. Da, treptată, da, exact. N-a fost ca și cum a avut un boom sau așa. Totuși, bine, a existat perioade în care a fost un boom, dar a prins așa amploare jocul, a apărut pe la televizor, pe asta, știi, și lumea l-a încercat. Mm-hmm. Când se vorbea de el, frate, pur și simplu se vorbea de el. Erau streameri mulți în România cu Fortnite? În România, no. Nu erau, nu? No, erau, adică, și erau, dar nimeni nu era mare, știi, să zici că, știi? A fost... o perioadă de timp mare a fost pe live-uri Max Infinite cu Fortnite. Okay. Care are 2 milioane și ceva de abonați acum și a adus un public mare, cred, o pe Fortnite. Da, okay. Da, eu chiar cred asta. Și a ajutat jocul pe YouTube 100% Max Infinite, cred eu. Părerea ta, da. Adică oamenii care nu sunt de acolo nu trebuie să fie neapărat acolo da. Cu tine. Părerile sunt împărțite. Da, da. Și practic care a fost live-ul sau mai ții minte live-ul, episodul care ai zis tu, gata mă, bubuit toată treaba. Bă, știi când am simțit asta? A? Când a început Fortnite Chapter 2. Nu știu dacă știi, dar Fortnite-ul e împărțit pe două chaptere. N-am nicio un idee. Chapter are, un capitol are 10 sezoane, celălalt capitol încă 10 sezoane. Okay. Știi, s-a terminat primul chapter. Și când am simțit că a bubuit chestia asta, a fost în felul următor. A fost eventul ăla de final, un eveniment de final live, da. Nebunie. E, și am avut mai mulți oameni decât pe live și mai mult decât Max, și era Max live în același timp, și decât Rafa. Man. Am avut gen 20.000 și ceva pe live. Wow. Atunci. Și câți abonați aveai? 200.000 ceva în genul, 180 ceva okay. În genul. E, și atunci am simțit, nu știu cum să dau, am avut așa un boost de confidence și da, de... Da, gata, sunt care... top, sunt... Imaginează să-l întrești pe, la persoane, pe Max Infinite, care are... un milion și ceva ești de bun și care făcea live-uri și înainte cu Fortnite. Da. Genul, nu știu cum, atunci cred că m-am simțit cel mai bine, ești de bun, ești de bun la cap. Ok. Da, e așa, adică da, nu e... poți să zici, toată lumea așa ești repere, frate. Și Mbappe, dacă o să dea mai multe goluri decât Ronaldo în istorie, să zicem, și el o să se simtă, mamă, l-am văzut pe Ronaldo, ești de bun. Ar trebui să învețe prima oară să bată penalturi. Așa, și... Să mor. Bă, știi, uite, lumea poate să considere că asta e, cumva era o întrecere, dar nu cred că era o întrecere, pentru că era o diferență foarte mare. Eu... Ești prieten cu Max și cu Rafa? Cu Max n-am vorbit niciodată. Vorbit. Cu Rafa, prieten bun, aș putea spune. Deci da. Nu a fost o, cumva o... Cu Rafa, nu. Adică, dar nici cu nimeni nu era pe o competiție. Pe asta zic, că nu înțeleagă oamenii că era o competiție, cu știi? Cu nimeni nu era o competiție, doar că nu am eu niște referințe, că mie mi se pare normal să-ți iei niște referințe, știi? Înțeles. Adică. Sunt doar și doar niște referințe care pentru mine au contat ca și moral, că îți dai seama, ești de bun să fii live în același timp cu unul de un milion și ceva jumate de abonați și să ai 190.000 mai mult ca el pe live, e ceva. Bine. E ceva și m-am simțit bine eu, știi? Și atunci am simțit că gen, bă, chiar e rupere, frate, pe Fortnite, știi? Adică chiar are potențial. Cât ai avut mult pe un live? 47.000 la Galactus, la event. 47.000 a fost picul. Ever. Real toți? Cum? Real toți? Real? Da. Stai seama, dacă nu mi-a băgat cineva boss. Pe asta zic că e, cel puțin acum am mai apus un pic, dar a fost o perioadă în România când se băgau boți forță pe live. Ah. Câte like-uri ai făcut? 75.000 ceva în genul. Uite, vezi, asta e un element când îți dai seama dacă e bot sau nu. True. Adică tu practic, uite, de exemplu, dacă ai un
average de asta, de 3000 de oameni, da? Da, și ai 200 de like. Uite, cum am eu, de exemplu, acum, nu știu, 3500, 3000, cam acolo. Tot fac 8000, 9000, 10000 de like-uri, știi? Da, da. Dar dacă aș avea 5000 și fac 4000 de like-uri maxim, sau 5000 2000 de... sau așa. Da, da, îți dai seama că e o de asta, 47000. Clar, clar. Cum te 47000 a fost picul, nice, mi se face pielea de găină și acum. Se zbârlică. Și aia, măi, aia a fost de bunie, dar și ăștia de la Fortnite s-au implicat, frate. Pentru că mult content e oferit de ăștia de la Fortnite. Dacă îți explic ce au făcut, a fost o colaborare cu Marvel, Iron Man, cine a mai fost, mă, Wolverine contra Galactus, un zeu al Marvel, nu știu, că nu prea știu bine povestea, dar toți ăștia au venit pe mapă, a distrus Galactus mapa, a venit Iron Man pe acolo, să-l bată pe Galactus care distrugea mapa. Asta tot ceea ce îți explic aici s-a întâmplat într-un minut. Adică într-un minut, în toată lumea asta, a fost live, asta vreau să te explic. A fost în direct. Main event, cumva. Main event și toată lumea era în joc. Trebuia să fii pe joc? Trebuia să fii pe joc și toată lumea se întâmpla în același timp, în același minut. What? Tot timpul chestia asta ești nebun. Și tu puteai să vezi chestia asta cu countdown, cu anunț înainte de 3 săptămâni. Trebuie să văd asta, ești nebun. Băi, ești mecherul de tot, jos părăria, n-am mai făcut chestia asta de 3-4 sezoane. Okay. Să fie un event live de așa mare amploare și cu așa mare hype. Dar mai fost unul care a prins bine cumva? A fost multe, da, a mai fost și cu Midas, dar tot nu, așa. A fost ceva cu Travis? Da, și Travis Scott-ul. Care a fost? Da, a fost și la Travis Scott. A fost nebunie și la Travis Scott. Tot așa, 28-30 de mii, ceva genul, și la Travis Scott. Ai avut. Deci ai avut mai multe live-uri care erau sus. Da, fiecare event live, 25-30 de mii. Dar ăsta cu Galactus... Am făcut și eu hype. Deci practic, afirmația e că ăștia care acasă joacă Fortnite se uită la Mitsu, gen, cumva, nu? Cum? Ăștia care joacă acasă Fortnite se uită la Mitsu. Nu toți, nu generalizăm. Păi nu, gen, vorba vine atunci. Aștept 47.000 de oameni. Da, sunt curios, uite, hai să facem o chestie de asta. Ce părică, uite că tu știi, când au făcut eventul băieții Dorian, Shelly, Nexus. Ah, când am fost acolo la Nexus. Ai fost, da, nu? Da, da. Ai fost și tu, uite. Da. A, la Ho. Cât a fost o... Cred că tot așa, pe acolo. Cât a fost pe live maxim? 20.000, parcă. Nu, erau 45.000 la un moment dat. Ceva în gen. 70 sau 80.000 a fost pe live. N-a fost. Tât a fost. Nu, cine era live? Jackson, nu? Da, parcă. A fost live-ul la Jaxi, pe a fost, cred că 45k, pe ceva în genul. Sunt aproape sigur. Știu că auzisem o chestie asta de 45. Păi, cel mai mare live l-am avut și el. Păi, asta nu, că asta voiam să vorbim acum. Da. Deci, practic, a fost ăsta cu 45.000. A fost altul cu cât ai zis? Eu am avut 47.300. Maximul tău. Da, așa mi-apare acolo la fel. Ever, 47.300. A avut și el când era chestia 80.000? 80.000 sau 90.000, nu cu învățământul. Ceva în genul, cu... Monica sau cum o cheamă? Da, cu învățământul. Cu învățământul, nu? Cu învățământul. 80.000 și ce live mai tare știi? 60.000 cred că a avut sigur 100%, că m-am uitat la tot timpul. Da? Ce mai fost? Ce live-ul mai fost? Băieți, comunitate, ne ajutați? Dar nu știu. Știi care e chestia? Gândește-te că una e un eveniment cum a fost Ho, pe care nu l-aș lua în seamă. L-aș lua el și mine. El și Shelly. Shelly a fost primul lui live pe care l-a făcut. Dar și cum că... Păi asta e... Fii atent că eu... El avea cât, da, a mai făcut live-uri, dar ia un pic în calcul și comunitatea. Câți abonați aveai? 200, 300, 300 de mii? Aveam 350 de mii. 350 de mii. Când a făcut Shelly live-ul, câți abonați avea? 2 milioane și... Ce? Bă! Adică comunitatea fanbase-ul e, asta zici, e vorba de un joc, la el a fost de joc, era fanbase-ul jocului, la Shelly a fost fanbase-ul lui și plus că erau și alți oameni. Și subiectul, da. Făceam o comparație, încercam să găsesc mai multe live-uri de astea care au fost așa bombă, blana, nebunie. Da. Și după aia a început să scadă. Când ți-ai dat seama, practic, când a început să scadă comunitatea asta de Fortnite? Că a scăzut, să vede că a scăzut. Da, clar. Bă, nici nu știu cum ce să... cred că acum la variere. Mai zic, mai... Nu, e ok, oricum, după astea 30 de minute, sunt curios dacă trec de 30 de minute. E un gând când zici așa scăderea Fortnite-ului. De ce crezi că scade Fortnite-ul? Care e principalul moment, principalul motiv? De ce? Bă... Cred că pentru cum e jocul în momentul de față, a fost un sezon ăsta precedent, a fost unul care, după părerea mea, a fost așa nebalansat, a fost boring, stăteai mult să craftezi niște arme, să... Ce înseamnă să fie un sezon bun? Adică ce face un sezon bun din principalele trei chestii? Deci, să zic așa, cam cum consider eu că ar fi un sezon bun. Ai avea, uite, spre exemplu, în sezonul ăla bun cu Galactus, când a fost nebunia, Galactus era la marginea hârții și în fiecare zi se făcea din ce în ce mai mare, se făcea din ce în ce mai mare și tot așa, creștea hype-ul, știi?
pur și simplu elemente din astea care cresc hype-ul. Okay. Mai apărea nu știu ce pe mapă, se schimba o locație, venea, apărea Iron Man cu nu știu ce, bam. Multe chestii de genul care contribuie și build-uie hype-ul, știi ce zic? Uh-huh. Care, din păcate, în sezonul ăsta precedent n-au mai existat. Ok. Absolut deloc. Nu și-au mai dat interesul ei? Da, nu înțeleg ce se întâmplă. Fortnite a devenit foarte, foarte, foarte comercial în chapter 2, în capitolul 2. Foarte multe colaborări cu Star Wars, cu Marvel, cu acum vine LeBron James, toți nebunii. Toți. Și cred că au mai lăsat așa chestia asta de content, de events, de nu știu ce, știi? Și nu crezi că ei fac cumva chestiile astea, colaborările astea, cum ai zis tu, cu Marvel, Star Wars, LeBron, ca, tocmai ca să aducă chestii noi, să creeze content nou? Ideea e, da, ok, dar posibil, dar nu au procedat la fel cum au procedat cu Galactus la colaborările astea recente. N-au făcut nimic. Alta abordare. Da, au abordat nasul situația, adică când puteau să facă hype mare, știi? Uh-huh. Literalmente puteau să facă hype mega, mega, mega mare cu unele chestii și doar așa le-au pus acolo și gata. Pe ce? Asta e genul. Ok, da. N-au făcut nimic, știi? Când puteau să facă niște chestii mărețe, gen insane. Ăsta cu Travis a fost? Cu Travis, da, jos pălăria. A făcut un concert de mamă. Și ce a fost? În ce a constat eventul? Mamă, deci dacă se arată pe YouTube, crede-mă, s-a făcut Travis Scott mare, da? A învârtit mapa, a ridicat apele pe acolo de pe toată mapa, a zburat prin aer, te-a teleportat, marfă rău de tot, deci nu, băi, șmecher rău de tot, a cântat ăla pe acolo. Da? Da, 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 marfă rău de tot, fulgere, da, a venit foc pe toată harta. Cu cine crezi că s-ar relansa așa între ghilimele acum? Cu cine ar trebui o colaborare? Și cum crezi tu? Păi nu știu că ar trebui o colaborare. Uite, și de exemplu acum sezonul e cu Superman. Câte chestii șmechere se puteau face cu Superman, știi? Da. Eu acum așa gândesc eu, cine știe ce e la mijloc, știi? Acum e un, sezon cu extraterestri. Ah, ok. Știi? Uite câte ce înseamnă un sezon cu extraterestri? Uite, fie aia au apărut OZN-uri pe mapă, e un OZN mare pe toată mapa, care se mișcă așa pe mapă și o să ia cel mai probabil niște locații. Dar se pot face chestii mult mai șmechere, nu înțeleg ce fac acum. S-au dus în vacanță, frățuieri, în vacanță o lună de zile. Stau pe spate în Maldive așa de la Epic, știi? Nu se mai ocupă deloc. Au scos OZN-urile alea mici, căsunele mici. În loc să le lase, că erau fan, nu înțeleg ce se întâmplă, e o nebunie. Păi și crezi că o să-și revină? Nu știu ce să zic. Mi se pare, eu cred, din câte am înțeles și din câte m-am mai documentat pe Twitter, a avut loc o schimbare în stafful lor, la partea de creative directors, știi? Și cred că oamenii percep, au altă abordare asupra jocului, știi? Și automat că jocul nu mai are abordarea aia cu care el a crescut, oamenii sunt obișnuiți, frate, vrem hype, hai să vedem, hai să apară ăla, să apară nu știu cine, să se ducă arta pe sus, să nu știu ce, știi? Să fie eventuri, să fie nebunie, să fie fun. Uh-huh. Chestiile astea nu au mai existat, știi? Și, na. Țin încolo la cât te-ai jucat jocul ăsta, păi ai crescut cu el, te-a făcut, ai devenit cunoscut, ai avut tot ce ți-ai dorit în intermediul jocului ăsta, da? Te vei lăsa vreodată de Fortnite? Bă, sincer, nu cred. Pentru că dacă ei o să... De fapt, e cu duș și întors. Dacă ei o să continue să fie un joc cum a fost până acum, clar nu o să mă las de Fortnite. 100% nu o să mă las de Fortnite. Da? Dar trebuie neapărat o schimbare în jocul ăsta. Trebuie să realizeze și ei cam cum stă treaba și să facă ceva care să refacă Fortnite-ul care era pe vremuri, știi ce zic? Ideea e că cea mai mare problema principală, pe lângă asta pe care ți-am expus-o acum, e că jucătorii au devenit foarte buni. Jucătorii au devenit enorm, enorm, enorm de buni. Și e un skill-based matchmaking. Da. Ok? Care, dacă tu ești bun, te dă cu jucători buni. Dacă tu ești slab, te dă cu jucători slabi, ok? E, pentru mine, pe mine acest sistem mă cataloghează ca un jucător bun. Așa mă cataloghează el, da? E, pe mine mă dă cu jucători buni care sunt mai buni ca mine. 100%, știi? E, și ea mă bat tot timpul. Și chestia asta nu e fun, pentru că contentul pe Fortnite, ăla amuzant, e să te urci în aer, să dai inoscopuri, să sari așa, să dai fără, știi ce zic, fără țintă, fără asta. Asta nu e contentul neapărat amuzant, eu cred că e contentul pentru streaming.
Da, pentru seminar, contentul, am lăsat practic la mine lumea să uite, nu se uite să că joc bine, că eu nu joc bine Fortnite. Okay. Eu nu vreau să mă joc bine Fortnite, că mă joc să mă distrez. Okay. Eu nu mă joc 7 ore de o pe zi antrenamente să mă antrenez, știi? Eu mă joc o dată pe zi, când fac live. Ok. Știi? Și eu vreau să dau un scopuri. Eu vreau să dau un scopuri, sezonul trecut a scos sniperele. M-a spart, ești de bun. Acum vreau să fac skybase, să mă urc în aer, să nu știu ce. Și n-am cu ce să aterizez jos și mor automat dacă mă dă cineva jos. Și playerii sunt buni acum, se uită în sus, te dau jos. Mamă. Știi? Păi și ei crezi că nu au luat în calcul chestia asta pentru streamer? Singura salvare a Fortnite-ului, ce consider eu acum, nu știu, ar fi să se schimbe mecanica jocului. Adică... În ce sens? Adică să nu mai poți, să nu mai existe scară, să existe altceva, să se schimbe construitul. Să o iau totul mai de la zero. Când vine vorba de construit. Eu așa aș vedea... Adică cumva... Nu zici cumva să fie la fel evoluția cum a fost la, de la 1.6 la CSGO? Același principiu, gen Counter-Strike. Dar aici ar fi mai mare. Mai mare. Aici ar fi schimbarea dacă n-ai mai putea să construiești la fel, ar fi mamă. Spre exemplu, ei au făcut un experiment și știu că au făcut asta. Oamenii știi ce au făcut în chapter 1? Mm. Au făcut în așa fel încât să nu mai poți să construiești așa rapid, să te explic pe cuvintele tale. Nu mai puteai să faci niște chestii elementare ale building-ului în Fortnite și toată lumea s-a supărat atunci. Toată lumea era mad, știi? Și unii, inclusiv eu sincer, eram bucuros de chestia asta, pentru că am realizat că dacă o să continuăm așa, lumea o să devină așa de bună, încât nu o să mai fie fan jocul ăsta, pentru că lumea se distrează. Bă, lumea se joacă fără să se distreze, frate. Deci te distrezi, mă, pe Fortnite, nu-mi spune mie că toată lumea dă tryhard. Nu-mi spune mie că 90% de oameni care se uită la mine dau tryhard sau zicea că casual, frate. 100% cu comunitatea ta se numește tryharder, nu? Bă, într-adevăr, e bine, deci eu sunt tryhard. Și eu sunt tryhard pe Fortnite, dar turnee, la, știi? Și eu sunt tryhard pe Fortnite, dar la arena, la turnee, la de-astea, nu la casual. Știi, eu la casual pot să mă distrez, să râdă lumea. Știi? Venind vorba de treaba asta, ai participat la turnee? Da. În România sau internaționale? Aici sunt online internaționale, gen, sau pe Europa, știi, pe continent. Și ai luat ceva notabil? Bă, sau? Am luat locul 84 pe Europa la un turneu de ăsta de skin, dar eu nu mă știu, frate, să am rezultate. Deci, practic, te-ai jucat pentru content. Eu crede-mă, eu mă joc la turnee tot pentru content, că e atmosfera aia. E atmosfera aia intensă, știi? Pentru că lumea nu se uită, știi? Toată lumea știe că n-aș avea șansă să iau locul 1. Da. Realist, ești de bun, nu? Cine crede că iau, frate, eu locul 1 să mă bag cu toți nebunii ăia, știi? În opinia ta, acum în România, cine crezi că e cel mai bun jucător? Cel mai bun jucător de Fortnite? Da. Bă, nu știu, vreau de la dacă e să greu, niște rezultate. Dacă e greu, zi-mi un top 3, opinia ta. Da. Bă, nu știu, nu prea, adică în ultimul timp am avut așa tangențe cu Fortnite-ul, pentru că mi-am înființat Team Try, ce în organizație de e-sports. Da. Și nu știu ce să zic așa. Îți faci echipă? Da. Da. De gen, echipă profit de... Da. Păi și? Da. Nu ne zici nimic că auzi. Păi da, dacă nu am invit de asta e ok, zi-ne de asta, lasă treaba. Da, zic cu echipa. Cum ți-a venit ideea să faci echipă? Bă, pur și simplu am văzut... un lips așa în cel puțin în România. Nu sunt echipe sau cum? Ce? Da, nu echipe. Sunt, da, pur și simplu. Și vrei să o faci profi sau așa pur și simplu? Da, clar, îți dai seama, pornești ceva să fac așa sau? Și te interesa gen de costul de tot bam. Clar. Poți să ne zici cam ce costuri ar fi? Cam ce costuri ar fi să întreții pe o lună echipa, cu tot organizația, cu totul. Am înțeles. Tu o să faci cumva o organizație sau doar o singură echipă de Fortnite? Nu, vreau să fac o organizație care să țină pe toate jocurile. Uite, de exemplu, eu acum gen fac o comparație la Fortnite, la CS:GO, am auzit că practic oricând ai organizat o echipă, trebuie să le organizezi niște bootcamp-uri la băieți, să le dai salariu. Clar. Și cam ce costuri ar fi, dacă poți să ne zici, pe lună? Bă, având în vedere că eu sunt la, gen, într-un moment de incipit cu Team Try, adică nu le-am înființat de mult. Nu știu ce să zic, ca și costuri. E foarte, foarte, foarte ciudățică treaba, pentru că România e așa de la început toată chestia, cel puțin pe Fortnite și cu e-sports în general. Da. E așa de neclară situația, deci, îți jur, e mega neclară, nici nu știu să-ți dau sincer. Hai să luăm pe etape atunci. Okay. Băieți, cât sunt într-o echipă? Ideea e că, uite, aici la fel, e ciudat pe Fortnite, aici nu avem echipe de 5 cum e pe Counter, aici e oarecum individuală chestia.
Păi și câți băieți ai, câți băieți joacă? Câți jucători ai, practic? Poți să ții și 10 jucători. Câți ai tu? În momentul de față, nu avem nicio problemă. Dar deci, ai jucători normali? Am content creator. A, ai youtuber, gen, okay, practic. Da. Câți? Avem 3. 3? Da. Le dai bani? Nu, le manageriem, privind campanii și tot. A, deci da, nu e, stai că nu e ca o echipă pro. Băi, organizație. Eu am avut tentativa de a înființa o echipă pro în România, ok? Doar că e mega la început treaba și nu e totul stabil. Eu în momentul de față încă analizăm scena din România. Da, și acționăm. Ce îmi zici? Uite, de exemplu, în lume, da? Așa. În lume să fac turnee de Fortnite, cum era PUBG. Da, da. 4 versus 4. CS:GO, 5 versus 5. Da. Să fac turnee de Fortnite. Clar. Acolo vreți să ajungeți. Clar. Europene mondiale de astea, da? Bun, aia zic, dacă tu ai o echipă de 4, practic tu nu ai încă o echipă stabilă, 4 oameni pe care să-i plătești pe fiecare, să ai un salariu, organizația să fie... Dar nu după... sunt în momentul de față. A, deci nu ai ajuns asta încă zic, acolo. Da, a, ok. Da, ok. Da, ai zis tu că ești la... Am mișcat masa. Ai zis tu că ești la stadiul de început, la fază de început. Da, la stadiul de research, să vedem cam cum stă treaba, mai avem. Și ce planuri ai cu ea? Unde vreți să ajungeți? Bă, clar pe plan internațional. Deci clar pe plan internațional, când vine vorba de professional e-sports. Și totodată nu vreau să neglijez partea de content. Adică o parte de content chiar vreau să fac ceva frumos rău de tot. Adică, nu știu, un concept... de phase, de știi cum se okay, treaba? Ce în acolo vrem să ajungem, că vine foarte mult content. Ai un ochi, tu îi recrutezi pe băieți, tu dai ultimul acord, nu? Că tu ești practic the boss. Da, dar am niște băieți care mă ajută și care doar să fac scouting la player. Okay. Și noi momentan asimilăm informații, da. Vedem că am pus de treaba cu player și... Ai, uite că poate până intermediul la podcastul ăsta te văd și ajutăm, te ajut sau așa? Ajutăm pe voi. Ai pe cineva în ochi acum care nu încă nu i-ai propus gen să să-l asimilezi, să-l iei în organizație? Bă, nu știu ce să zic momentan. Situația în România am avut o situație neplăcută așa cu pro playerii din România, să zic. Sunt și pro playerii în România? Aici nu știu, aici dacă tu ai luat un loc bun, ești deja pro player. Adică, ok. Am avut o situație destul de neplăcută cu niște pro playeri din România, spre exemplu, și cel mai probabil o să ne axăm pro playeri din afară. Știi? Și o să mergem o parte de content doar în România, știi? Gen pro playeri afară, din afară și băieți doar și din România. Și când te referi la partea cu content, ei doar oameni care fac content? Da, clar. Care sunt streameri? Streameri sau nu neapărat streameri, care fac videouri. Ah, ok. Și doar de Fortnite. Gaming overall. Deci gaming. Gaming overall. Și ai vreun preferat care... Preferat din cei care sunt deja sau... Nu, care încă nu e în organizație. Mă rog, asta a fost cumva așa, nu am vrut să se înțeleagă ca și cum aș... Care, nu ai pe cineva, de fapt, da, poate să fie și așa. Nu ai pe cineva încă în organizație, dar ți l-ai dori mult. Cine ar fi acel cineva? Hai, Mițule! Deci fie de un YouTuber român. Un YouTuber român care... Crezi tu că s-ar fi tui, da, ar fi potrivit pentru cum? Bă, sunt mulți. Unul care îți place ție cel mai mult. Sunt mulți care s-ar fi tui. Bă, sincer, zic sincer, deci zic sincer, bă, cât de sincer pot eu, că nu aș avea pe nimeni pe care, mamă, trebuie să-l am pe omul ăsta în organizație neapărat. Okay. Zic sincer că nu există nimeni care, mamă, să zici că, știi? Asta, chestia, ei vă aduc vouă un aport al organizației când intră. Dacă ne aduc un aport. Da, adică gen cumva e, uite, să zicem că e organizația X, da? Okay. Deschide, face ceea ce faci tu. Okay. Și ce face la început? Bă, ca să ne facem cunoscuți, avem nevoie de streamer, da, pe care să-i luăm noi. Da. Și se duce și le ia pe streamerul 1, pe streamerul 2, pe streamerul 3. Streamerul 4 care e foarte mare și știe că i-ar ajuta, nu vrea să lucreze cu ei, de exemplu, da? Okay. Bun. Ei atunci își fac ca un scop, bă, pentru noi benefic, că noi vrem doar să creștem, să fim cunoscuți, ar trebui cumva să facem să-l aducem pe streamerul 4. Voi aveți aceeași, același scop ca organizația X de care am zis-o, adică să fiți voi cunoscuți? Da, clar. Deci cam asta se urmărește, nu? Clar. Și per clar. Total, expunere, toată lumea vrea expunere. Deci expunere. Clar. Și per total cu asta se ajunge și cumva la performanțe, echipă pro. Da, da, da. Okay. Da, clar.
Ideea e că atunci când vreau să, când o să pornesc echipa pro, vreau să fie totul profi, știi? Mm. Adică să avem bugetele necesare, să fie da, să fie totul. O să finanțez destul de bine. Destul de clar, mult. Clar. Vorbind de treaba asta cu banii, știi că toată lumea e tripată pe bani, adică pe toate live-urile. Da. Câți bani faci, câți bani ai, câți bani ai făcut, etc. Mai ales, uite, de exemplu, între Fortnite și CSGO, bine că cel mai mult bătălia a fost între PUBG și Fortnite, nu? Cam asta a fost. Da. A fost la un moment dat, adică asta era concurența lui direct a Fortnite-ului PUBG, după care a murit PUBG instant și... Da. Așa. E o diferență mare între CSGO și PUBG. Și PUBG și Fortnite, mă bântuiește PUBG acum, cu ăla m-am apucat eu. Între Fortnite și CSGO e o diferență mare, pentru că nu ai cumva un avantaj al streamerului și să-mi zici dacă e un avantaj al streamerului. Deci între streamerul Mitsu, care e streamer de Fortnite, și streamerul Conacu, care e streamer de CSGO, codul ăla pe shop e un avantaj sau nu? Când vine vorba de... Da, îți dai seama. Asta zic, că la CSGO nu ai neapărat așa. Clar. Deci după părerea mea, toate jocurile ar trebui să aibă suport creator. Toate jocurile ca să reușească să aibă o integritate. De ce crezi că nu bagă toți? Nu știu. Deci pentru mine e ceva în sens. Spre exemplu, Epic Games a introdus asta pe Fortnite, a făcut o premieră cu chestia asta, okay, cu suport creator pe Fortnite, a cumpărat Rocket League, a băgat și pe Rocket League suport creator. Și suport de creator are și Clash Royale, poate. Și Brawl Stars. Ah, păi Brawl Stars, da. Cred că s-a făcut de aceeași chestie. Da, de super. Bun, da. Așa. S-au făcut bani. Da, pe shop. Clar. Foarte mulți. Clar. Majoritatea oamenilor care făceau streaming și gen aveau un pic de comunitate, era mai mult decât ok. Clar, mai ales în afară unde puterea de cumpărare e mare. Cu shop. Clar. Nebunia mare pe joc era când... La sezoanele noi. La sezoanele noi și se cumpăra Battle Pass, nu? Da. Atunci era de miez. Atunci se făceau cele mai multe tranzacții, nu? Clar. Și toată lumea își cumpără Battle Pass-ul când apare. Adică așa. E ceva hype. Tu ai pornit sau... Nu știu dacă l-ai pornit sau... A fost un meme așa pe internet puțin cu tine. Cu Geomitsu? Cu Geomitsu. Da, era o nebunie. Ai gen... Unde ți s-a părut cel mai funny așa să auzi chestia asta sau să-ți povestească lumea? Bă, uite, s-a întâmplat asta cu Geomitsu. Fix acolo. Bă, deci mi-a zis Gami că la un concert de-a lor țipau copiii și eu mi-a zis acolo. Game. Da, Okay. Au fost mai multe chestii de astea, așa, pe stradă, zis, da, de lumea, ăștia mai rușinoși, așa, trei copii pe lângă mine și după strică, ce vreți mă și eu, fix și de-astea, okay. Prin liceu, deci, așa ziceau oamenii. Da. Bun. Prin liceu, pe la mine intram în liceu, la fel. Dar Stiga chiar copii. Tu ai terminat liceul când? Anul trecut. Da. Erai bubuit pe internet când erai în liceu? Adică la ce te referi? Adică ce bubuisei pe internet? A, da! Și cum erau? 300.000 de abonați. Cum erau colegii? Băi, la mine și chiar a fost o chestie nasoală, pentru că la mine era colegiu, adică un colegiu național, nu știu ce, 1-12. Unde a fost? La Emil Dracoviță, la sportiv. 1-12. Și aveam frățierii mei de clasa întâia, pe care îi iubesc eu mult de tot. Și mă terorizau pe acolo și eu cu Geomitsu, Geomitsule! Săreau pe mine pe acolo. Deci te urmărea tot liceu. Ceamu, când intram în liceu era jale, zi, mă. Pam, era nebunie. Deja... Te făcea să te simți bine? Cum? Te făcea să te simți bine? Bă, te făcea să te simți și bine, dar totuși țipau, mă, frate, totuși știi, te simți și bine. Da. Dar totuși, frate, să țipi așa toată lumea și cu profesorul pe lângă tine și cu mama. Ai avut vreodată probleme cu profesorii? Nu. Jos pălăria, toți profesorii. N-au niciodată, nu a fost nimeni așa. Dar cu oameni din liceu, din școală, din ce colegiul ăla? Ce probleme? Da. De treaba asta? Nu. Deci că oamenii mai fac aici, tot pe YouTube-ul ăla. Știi care e chestia? Știi care e chestia care cred că a contat mult de tot? Eu din clasa întâi am fost acolo, frate. Toată lumea mă știa. A, deși când te-a apucat... De mic mă știa toată lumea și știam tot de mine, știi? Mm-hmm. Toată lumea mă știa de mult, era totul chill, știi? Nice. Ia zi-mi, te rog eu, cea mai amuzantă întâlnire sau fază cu un fan. O chestie ce s-a întâmplat, ți-a rămas în cap aici. Bă, m-am întâlnit cu un copil, cu un băiat, cu o fată care mă urmărește și uite, s-a întâmplat. Nu mă așteptam la treaba aia, cea mai amuzantă pe care... Na, bă! Îți zic sincer, nu cred că am avut nimic special, să zic. Oamenii te abordează frumos, salut Mitsu sau Mitsu, facem o poză, să vorbim puțin și îți jur că n-am avut niciodată ceva mai, să zicem, ieșit din comun sau așa. Cu niciun fan care a venit așa... N-ai avut, nu? Nu. Ok.
Mă gândeam că ești tu vreodată asta ascunsă, mai... Tu ai avut ceva nasol? Am avut, da. Nu prea, am mai zis-o de 50 de ori, ce? Dar vreți să o zic și ție, că oamenii oricum sunt sătuie să dea schimbarea. Eram la Sinaia, la cota 2000. Așa? Și nu puteam să urcăm între Sinaia, la cota 2400 și 2000. Așa? Și m-am oprit la cota 2000, m-am dus acolo la o gheretă de-aia, eram cu soția mea, cu prietenul meu Uții și cu prietena lui. Așa? Mamă, fetele zgribulite, ăsta era cu hraias blus și avea și ciocate drasul pieptăne în picioare. Ma. Și în fața mea, la coadă, o ia, în stânga un el, în dreapta un el, în dreapta un tu el. Mă, prin învăluire, mă, nu, gen, erau, a, practic, eu eram la coadă așa, era fata, a, băiatul, băiatul. Am înțeles. Era un pic mai... alți frățiuri de-ai noștri. Și stătea la coadă așa și la un moment dat unul se întoarce. Zice, oh, ce faci, mă? Tu știi că m-ai înjurat pe Omega? Ma, cota 2000, Goguță. Cota 2000, Goguță. Și am zis, bă, ce fac? M-am uitat la ăștia mei, la un ciocat, de să-l pieptene, de vastână și poate ce m-a... Așa și zic, mă pregăteam, am scos mănușa de mână și mă zic, bă, mi-am făcut planul repede, o secundă mi-a dat. Zic, mă duc ușor spre el, dau noroc, scot mănușa, dau noroc, zic, bă, bro, dacă da. Și mă duc, scot mănușa, dau noroc și zic, bă, bro, zic, dacă te-am jurat, îmi pare rău, îmi pare scuze. Dar fac chestia asta, nu, că pentru conte, da. Da, da. Și el pune paie pe foc și zice, cum ar fi să te-au tăvălesc pe aici? Și atunci mi-am dat seama, zic, mâncați ești jumătate, zic, ori îl arunc eu în aer, ori mă aruncă el în aer, că n-am ce să fac. Și erau trei. Aolo. Și la un moment dat am avut așa o revelație de asta, zic, haide că ce-o fi, o fi. Și îl face cu mâna, gen, avea mâna mea strânsă și face, o, bă, că te urmăresc pe YouTube. Am murit, deci mi-a trecut fata toată viața. Ți-am zis, erau alți frățiori de-ai noștri, erau... Așa. Ai înțeles tu. Și a fost așa ciudată. M-a făcut atunci să gândesc un pic așa, să zic, da, ok, da, faci content, dar nu cu orice preț. Și că bătaia pasă doară câteodată. Nu sunt genul de om care să pară să ia bătaia așa una cu două, că cât sunteți aici? Trei. Mă bateți toți. Așa, bun. Așa. Uite, mai am câteva întrebări. Ce părere au avut părinții tăi când le-ai spus că ce faci? Că faci online, că faci YouTube, da, că, așa, și că e și o sursă de venit pentru tine. Clar, da. Asta, ce au zis? Ce au văzut? Ce părere au avut? Bă, inițial au fost sceptici. Clar, a fost un scepticism din ăla mare. Da. Îți dai seama că de unde vin banii ăștia, de unde până la urmă. Okay. Dar după au văzut că e sustenabilă chestia și că e totul bine gândit și... Și că și-ți place ție să o faci, practic. Da, e o muncă și e o plăcere de-a mea. Ești susținut până la urmă, nu? Clar. Și am înțeles cum stă treaba, acum mă susțin cu tot ceea ce pot ei, și e totul foarte bine. Și adică chiar mă bucur că a fost așa susținători. Okay. Și nu vreau să... Următoarea întrebare, nu vreau să o înțelegi cum... legată de Fortnite, nu e de Fortnite. Ok. Cine te inspiră pe tine? Urmează întrebarea. Denis Rifai? Ai vreun model în activitatea ta, în YouTube, în felul în care faci tu content acum? Bă, sunt mai mulți oameni. A, mă, nu fi mărlămoi. Bagă. Deci zic sincer, sunt mulți oameni pe care îi admir și de la care... Model așa nu aș putea spune, n-am niciun om pe care căruia aș vrea să-i urmez viața aici sau să mă duc în direcția aia, știi? Aha. Dar mă inspiră mulți oameni din afară, zic foarte mulți. Nu, doi? Ok, all time, da, din afară, spre exemplu, uite, îmi place mega mult, mega mult ce proiect a făcut și cum face el totul Logan Paul. Mamă, eu puteam să jur. Bă, nu, bă, mă așteptam la un moment dat să zici de ăla de Fortnite și după aia mi-am dat seama, stai că am înțeles întrebarea că nu e legată de Fortnite și după aia zic, gata, a zis de afară, proiecte, da. Logan Paul, ok? Da. Și doi, deci Logan Paul. Să zici, așa? Nu. A zice Logan Paul și the one and only, zi tu, ne gândim la fel? PewDiePie. Mr. Beast. A? Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Beast. Stai, ok.
Nu-ți place PewDiePie? Bă, PewDiePie acum... Mr. Beast e peste. Peste, da. Și content. Bă, all time, mi se pare că nu cred că ar putea mult să reușească ce a reușit Mr. PewDiePie. N-ai ce să zici, 100%. Vrei să zic un fun fact, nu știu dacă și neapărat, eu sunt foarte obsedat așa de chestii de-astea cu facturi, să le știu, să așa. Mă uit, uite, pot să-mi răspund la următoarea întrebare fără să o mai adresez, o țin minte de acum. De exemplu, top 3 canale momentan pentru mine în România pe care le urmăresc sunt Atenție Cadmere, Zaia Feci și ce s-ar întâmpla dacă. Aha, ok. Știi? Adică da. Sunt chestii de astea de knowledge, îmi place mie cu istorie, să știu chestii multe. Cel mai hate-tuit ca dislike-uri, clip din YouTube. Ok. All time, da? De când a apărut YouTube-ul. Da, cred că era lui PewDiePie, nu? Nu, era lui Baby, al lui Justin Bieber. A fost the worst, adică gen lumea a dat dislike. Până când, nu știu exact timpul, nu vreau să mă îngrahat, dar până a fost un YouTube Rewind, primul și singurul, fără PewDiePie. Ok. 2018. Și a făcut PewDiePie reacție și ăla a devenit cel mai hate-tuit în materie de dislike-uri. Și știi care e acum, nu? Nu. Al lui Mr. Beast. Care? A făcut Mr. Beast video cu the most disliked blackout. The most disliked... N-are? Nu știu. Deci s-a aproape sigur. The most disliked... Caut dislike Mr. Beast, așa caut. Ia. Cum vreau așa, dar... Nu, dar Mr. Beast n-am găsit nimic. Nimic la Mr. Beast? Nu, Mr. Beast like. Do dislikes matter on YouTube? Acum 5 ani zicea YouTube ăsta. Nu. Deci n-are treabă și are 400.000 de vizuri. Nu. Și are 20.000 de like-uri cu 13.000 de dislike-uri. Cel mai like-uit? Ceva în genul are Mr. Beast 100%, Mr. Beast most like, ceva în genul 100%. Băieți, ne-ajutați acolo în comentarii, vă rugăm. Deci 100% are most like sau most dislike, ceva în genul. A, uite mă. Cel mai, era vorba de cel mai like-uit. A, wow, poza like-uit. Wow. Da. Și a făcut 18 milioane de like-uri. Era cel mai liquid, scuze-mă, da. Deci, practic, Mr. Beast a avut cel mai liquid. Nu, a făcut el pe YouTube după. S-a legat de ouă ăsta și după, știi? Ah, da, eu știu că m-am uitat la multe clipuri cu Mr. Beast. Dar ce are el așa, mă? Ce opinia ta? Crezi că e de o casă mișto? Cumpere o casă cu un dolar? Nu cred. Combină trei chestii mișto. Bani, alți YouTuberi. Băi, are bani, dar așa. Nu cred. Challenge? Adică poți să pierzi bani de challenge-uri? Băi, eu nu cred. Te ține super mult. Uite, hai să ne uităm un pic la Mr. Beast. Nu vreau să par hater sau ceva, mă uit un pic la Mr. Beast. Hai să vedem ce... Ce vrei să-ți explici de la Mr. Beast? Că zic tot urmărez, nu? Da. Îl urmărez mult. Ușor mai urmăresc tot. De exemplu, hai să vedem cel mai vizionat clip al lui. Da, de exemplu. Da? Ne uităm la cel mai vizionat. Primele 4-5 de vedem. Cele mai populare. Ia. Bun. Și zice primul. I put 100 million aubries in my friend's backyard. A pus 1 milion de bile din alea, da. Nu, 100 de milioane. De alea, da? Acum 2 ani, 129 de milioane. De views la un vlog? La un vlog, da? Eu zic să nu te uiți la ăla, că e vechi. Pe un canal de 64,5 milioane, atât are el. I spent 50 hours in the solitary confinement. Nu știu ce asta aici. Nu știu, dă-mi unde asta, uite. Press this button to win 100.000 de euro. Pa bune? Tu chiar crezi că gen aia a fost, adică crezi că a fost pe bune? Un clickbait, dar acolo gen s-a întâmplat că a dat 100.000 de dolari în video ăla. Tu crezi că el chiar a dat 100.000 de dolari? Da, da. Da, știu că a dat. Tu știi ce a zis omul ăsta pe Twitter? Că el vrea să moară cu 0 dolari în bank account. Și așa a zis că așa o să se întâmple. Omul investește fiecare bănuț și bagă în videouri. Bun, înseamnă că sunt eu prea prost și mi-asum asta. Cine e Mr. Beast ăsta? Adică gen background-ul lui, zi-mi background-ul lui, neacă, tu-l știi. Background-ul lui? Da. Un... Gamer, care se juca Minecraft. Un om oarecare, un student, un ceva așa. Care pur și simplu... A început să facă bani. A început să facă bani pe care i-ai reinvestit... Din ce? Cu cap în YouTube. Din videouri, din campanii, din Hani, pe care are 1 miliard de vizualizări, sponsorizări în total. Unde? Cu Hani. Cu aplicația Hani de pe Google Chrome. Okay, care... ce e o aplicație pe Google Chrome care îți caută cupoane de reducere, bine asta în America. Ok, pare, știi? Ok. Și are un miliard de views doar la videourile care sunt ei în reclame. Da, bine, mă rog, acum
eu pur și simplu... Gândește-te no. Blog și gândește-te la câte milioane... Nu, da mă, eu, bă, el face foarte mult. Minim 2-3 milioane de bă, nu vorbim neapărat de bani, banii sunt banii omului. Eu mă referam pur și simplu că am văzut câteva de astea și știam că de Mr. Beast e legată. Ideea asta de, uite cum ai zis tu acolo, primul care apasă sau buton, ia 100.000. Uite, văd aici un clip, Last to Live, 800.000 de dolari, Iceland keeps it. Adică da. Tu chiar crezi că ultimul dintre prietenii lui era acolo? Da, da, chiar a, chiar a primit insula și a văzut-o pentru că taxele prea mari să le țină. Gen, asta e povestea videoului după. A primit insula, i-a pus-o pe numele lui și taxele sunt prea mari, taxele pentru bucățica aia de insulă, sunt prea mari și a zis că a vândut-o prietenului, că se întreba lumea de ce nu mai e, că s-a uitat în acte oamenii. A fost numele lui ăla care a câștigat și a vândut-o după pentru că taxele sunt prea mari. Deci el a cumpărat insula, a fost pe numele lui, după care a fost trecută pe numele prietenului lui, Chris, dacă nu mă înșel, și după a fost vândut. Omul, mie mi se pare chiar autentic și chiar mi se pare genul suflet destul de curat, adică omul chiar cred că vrea să moară cu 0 dolari în bancă, ca dacă vezi în ce casă stă. Bine, e o casă modestă, nu în ce casă stă, e o casă modestă, dar el putea să stea în 3 palate. Nu ca Logan Paul, mi-am luat casă de 6 milioane. Ma. Da, Logan Paul s-a mutat în Costa Rica. Și offshore. Zero taxi. Ah, ok. Mă rog, dar nu știu, pur și simplu m-ați bulversat așa puțin cu ăsta cu Mr. Beast. Știam clipuri de la el, îmi place, catchy. Cred că primul clip pe care l-am văzut sau mi-a plăcut cel mai mult a fost clipul în care s-a dus la Shroud din Real Life și i-a donat gen, i-a dat bani pe fereastră. Pe fereastră. Bun, ok. Deci Mr. Beast, îți place? Da. Ok. Ținem cont că ai ajuns la niște cifre pe toate rețelele de socializare, știi bine cum se întâmplă treaba asta, că așa merge în România, din păcate. Okay. Oamenii te bagă mai mult în seamă. Ok. S-a întâmplat ca oamenii care nu te băgau în seamă la început să te bage acum în seamă? Sau să... Da. Te referi la oamenii în industrie sau... Da, în industrie. Cu care tu poate la început nu te-au băgat în seamă neapărat, dar acum au vrut. La știu cum, și cum percep eu chestia asta. Normal că dacă omul nu te știe sau nu vii cu ceva special. Păi nu. Vorbesc altfel atunci, o schimb un puțin. Când erai mic și nu prezentai un interes. Păi da, când eram mic nici nu livram un content bun. Păi și ce acum trebuie să te bagi în seamă că tu poate, păi tata, tu poți să fii mare și să nu ai contentul bun. Da, nu știu, e ciudățică treaba. Că cifrele tu le adun de-a lungul timpului, frate. Ce treabă are? Că treaba e, nu știu ce să zic, adică... N-ai avut asta, nu? N-am avut, dar totodată consider că nici cu tine nu colaboram dacă aveam 10.000 de abonați acum. Cel mai probabil. Sau nu eram așa de drăguț. Sau nu? Știi? Bun. Ai un cerc de prieteni care sunt și creatori de conținut, adică cu... Clar. Cu gen care fac și doar YouTube. Și nu prietenii pe care iei în afară de YouTube. Da, clar. Poți să-mi zici câțiva cu care o mai arzi așa din când în când? Bă, cu Habaran, cu Zbâr, cu Gami, cu Shelly mai filmez câteodată. Nu, bă, okay. Așa. Nu mă, gen, nu neapărat de filmat, nu mă refer la filmat. De... Care ești la un șuet, la un suc, la o piscină, la asta. Bă, sincer, mă crezi că nu prea am așa cu care ies eu și nu știu ce? Nice. Nu prea sunt eu așa cu ieșit umură de tot, știi? Nici eu nu sunt. Deci mai la mine acasă mai mult cozi. Da. La tine acasă faci grătare de-astea, partid? Așa sunt și eu, da. Da? Da, după, mai homie așa, știi? Homie, da. Da. Bun. Zine puțin despre iubita ta. Vrei să vorbești? Păi, ce nu? Cum o cheamă? Ariana. A făcut senzație, Ariana. A rupt. Cine a fost mastermindul din spate, tu sau ea? Cine conduce? Cine conduce? Cine e mai creier? Ariana, să nu te superfluim, că amândoi suntem forță aici. Dar mai mult? Nu. Într-adevăr, proiectul de lansare al ei a fost inițiat de mine. Că nu cred că venea cu ideea asta ea, știi? Că nici nu avea intenția de a apărea pe online ea inițial. Cum v-ați cunoscut? Cum ne-am cunoscut? Pe Instagram. Pe Instagram? Da, ea s-a uitat la mine. Te-a băgat în seama ea. Da, ea s-a uitat la mine. A cumpărat cu Giobițu, zic sincer. Știi că m-a lovit? Băieți, Aici m-a lovit. Giobițu cu noi două. Deci a cumpărat cu Giobițu, frate. Eu prima oară i-am răspuns că a cumpărat cu Giobițu. Ai zis, mersi mult pentru susținere. Te-ai uitat, ai dat pe profilul lui, că ai văzut numele de... Nu, că avea profil privat. Ah. Inițial.
Și cum ai ajuns la follow? Am mai discutat și noi și așa. Tot ea te-a băgat în seamă. Nu o mai țin minte, să nu vorbesc prost, să nu mințim acum, știi? Să nu mințim, nu-mi fi mârlăm. Da, dar nu mai țin minte, dar a cumpărat cu Giumițu și așa i-a răspuns prima oară, deci... Deci vedeți, mă, secretul, aia zic. Asta e, ești de bun. Vedeți, ăsta e secretul. În ultimul timp, acum, ai început să faci vloguri. Yes. Ce te-a determinat să faci vlogging? Bă, îmi place, frate. Sincer. Bă, îmi place. Mamă, dar ce îmi place mâncați și gata, să fac vloguri IRL așa, să filmez. Mamă, deci îmi place și mai ales că mă adresez unui public nou. Încep așa, da? Adică da, simplu, uite câți abonați să fac, ești bun. Fac pe vlog, nu știu, fac mulți. Nu știu, 3000 de abonați pe vlog, ceea ce, da, okay. E ceva. Ai expunere mare. E ceva, da, și de-abia l-am pus, adică știi, a fost drupere, am făcut luna asta, nu știu, 12.000 deja și n-am făcut, adică ce, am pus două vloguri, trei vloguri, știi? Înțeam că compensezi cumva scăderea asta live-ului da, cu Fortnite. Da. Te vezi făcând și alt joc pe live? Alt joc? Da. Dacă o să vină ceva în trend, clar. În trend, deci practic cumva o să te joci doar ce e în trend. Da, pentru că momentan nu mă atrage niciun joc CSGO. Nu mai. Așa. Ai borchetat oricum în trecut cu el. Da. Nu mai e niciun joc, Among Us gata, s-a dus. Fall Guys gata, Fortnite-ul. Da. Nu știu încă dacă tai treaba aia toată și ca să știi și omul care ne urmărește backstory-ul, vorbeam de Ariana. Știi? Că ne-a scos un pic din... Nu știu dacă o las pe vlog, dacă o las pe podcast sau dacă o tai. Și încercasem eu să fac gluma aia cu Giumițu pe shop. Bun, cât timp aveți de relație? Un an și facem ne îndreptăm spre o lună, un an și o lună. Știi data exactă? Da, 28 iunie. Mamă. Avem un an. Eu o țin minte și acum, dar n-am fost omul cu dățile. Niciodată. Nu, a? Nu, acum o știu că mi-e frică de nevastă mea. Adică... O țin mă minte pe asta, cred că o să o țin. Asta și a căsătoriei plus copilul, că n-ai să uiți la asta. Asta bun, cum vă înțelegeți? Cum vă... Bine. Îți dai seama, stăm împreună din noiembrie, ceva în genul. Wow, deci imediat relativ v-ați mutat. Da. Stați la tine? Da. Ok. Aveți cumva vreun plan de asta să vă luați o casă sau? Bă, cred că mai stăm mai lume, dacă încă suntem tineri, mai stăm și așa într-un apartament mai micuț, mai modest. Și vezi cum e și cu apă. Și mai pe viitor. Te abordează fanele? Multe fane? Nu. N-ai dat asta, mai ales că eu sunt pe gaming. Nu există fete pe gaming? Ba da, nu există. Ba da, există, dar nu... Nu sunt astea ninja. Ninja, da. Nu. E chill situația. Dar ea e abordată de băieți? Îți mai arată, îți mai dă insider de astea, gen așa, că uite, mi-a dat la mesaj? Nu, n-am avut chestii de genul așa, nu. Uite, eu, de exemplu, cu YouTube-ul, eu am o relație puțin mai distantă cu Oana, gen... Pentru că eu fac YouTube, știi? Și ea nu e creator de conținut, a ta e. Adică, nu, neapărat nu-i povestesc eu toate chestiile astea, cine mă bagă în seamă, cu cine vorbesc sau astea. Da. Asta zic, voi cumva, dacă se seamă doi creatori, cred că mai vorbiți de astea, vă mai ziceți, gen, bă, urmează. Da, dar nu, n-am întâmplat niciodată. Îți zic sincer, nu. Adică și chiar dacă ar fi ceva, nu răspund eu, dacă știi, adică, nu. Cu asta ne-am apucat, dar ne-am dat la vorbă. Chestia cu mascarea, cu, așa. Cu ea. Ia zi-ne, cum a pornit ideea? Cum a fost strălucirea de moment? Bă, de mult. Deci eu de mult îmi plănuisem asta să fac... Cu ea? Nu neapărat cu ea. Cu orice iubită venea în cale care era dispusă. Okay. Știi? Pentru că nu eram plan. Eu mă gândeam să fac asta din 2020, 2019, 2000, știi? Adică aveam de mult, vreau să fac de mult o chestie de genul, să-mi dezvălui iubita, să mă știu ce, știi? Pur și simplu a fost plănuit, a fost gândită bine de îndată ce mi-a dat și ea acordul că vrea și ea, știi? Ok. Pentru că inițial era puțin ezitantă când vine vorba de apariții online. Nice. Dar am văzut cum stă treaba, am explicat și o perspectiva mea și cam cum... V-ați înțeles la un plan de bătaie așa? Exact. Bun. Și planul a mers cum a trebuit? 90%. Mai trebuia lungită chestia, dar 90% a fost... Există un 10% care n-a fost ok, nu? Da. Mai trebuia lungită situația asta, e singură. Da? Și crezi că te-au judecat oamenii pentru treaba asta? Bă, să știi că au fost oameni care au... Urmăritori sau creatori? Nu, urmăritori. N-am avut treabă cu nimeni, nu. Care au zis ce? Care au zis, spre exemplu, că nu știu, a fost prea de tot sau așa, știi, că am făcut chestia asta. Nu știu, mi s-a părut un hype care n-a deranjat pe nimeni, da, la urmă. Dar e frustrat puțin pe ei. Că a făcut Ariana pe canalul ei 100.000 de abonați, în cât? Da, în
3 zile. E insane, e insane. Într-o zi a făcut 35.000 de abonați pe adică live-ul ăla. Adică îți dai seama că de ce s-ar fi luat? Că practic e ideea ta. Cine vrea să uite bine, cine nu-i arăși bine, adică e frustrat puțin. Da, da, da. Îți dai seama cât îți ia să faci 100.000 de abonați. Da. Mi-a luat 2 ani și ceva. A făcut majoritatea abonaților. Câți acum are 125.000 ceva gen. 125.000. Da. Nice. Ok. Și are un plan așa să ajungă peste tine? Doamne ajută să ajungă, ești nebun. Doamne ajută să ajungă. Ea? Fortnite? Tot Fortnite, da. Da, nice. Da. Ai simțit hype-ul ăla de lângă, din toată treaba asta, l-ai simțit gen... cum să zic? Pentru tine ca streamer, că practic era tot fanbase-ul tău, da? Toți oamenii care urmăreau pe Mițu, ăia voiau și să o vadă pe Arian. Mm-hmm. Da? L-ai simțit ca cumva oamenii au făcut treaba asta, au dat subscribe la ea, au dat like la live-ul ăsta, că să te susțină pe tine sau pur și simplu să o vadă pe ea? Să... Și ai, se răspunde de la ție, ești nebun. Să o vadă pe ea, clar, era hype, asta era hype-ul, toată lumea vrea să afle asta. Și pe Instagram era la fel hype-ul? Și pe Instagram am făcut 50.000 ceva în genul, wow. Rapid, rău de tot. Și pe TikTok erau clipulețe? TikTok nu, TikTok nu am făcut. A, da, erau clipulețe de genul care au băbuit, deci unde căutau copii indicii, căutau wow. Ceai. După vrățara, după... Stai seama, deci a făcut canalul de YouTube, făcuse, nu știu, puține abonați, ai, sunt... În ultimul live a făcut 35.000 de abonați pe online. Acum mi-am dat seama ce întrebare proastă am pus eu mai devreme. Gen, dacă tot hype-ul ăsta a fost ca să o vadă pe ea, dacă oamenii au dat subscribe și like. Dar de fapt stai că stai un pic, am zis bine, dar da, stai să mă, clar pentru ea, pentru să o vadă pe ea gen. Că practic oamenii puteau să dea, nu neapărat interesat să o vadă pe ea, puteau să dea pentru că ei te urmăresc pe tine, că te iubesc pe tine și că tu i-ai îndrumat, bă, dați și la iubita mea gen. Da, clar. La modul ăsta. Da. TikTok, fac și TikTok. Dacă fac? Da, dar rar. Adică da, sunt rar. Acolo așa, nu prea mai postez. Nu prea. Dar când postez vreo pe aici, adică nu știu cum e algoritmul ăsta, postez ultimul 2 milioane, penultimul 1.7, antepenultimul, tot așa. Da, nu știi cum e. Numai milioane pe TikTok. Nu înțelege mai nimeni cu TikTok-ul și cu asta, da, ce vrei să faci? Te gândești, te apuci și serios de TikTok? Bă... Nu știu ce să zic. Mă axez în principal pe vlogging și pe YouTube în mai mare. Cu cine îți dorești acum? Care e următorul om la vlog cu care vrea să colaborezi? Fă o invitație aici. Bă... Un vlogger din România, mare. Ideea știi care nu m-aș baza mult pe colaborări. Nu vrei să faci mult colaborări, nu? A, deci îți place practic despre tine să fie. Deci crede-mă, am început așa vlogurile astea pe care deja le-am lansat. Mă crezi că le-am făcut gen în familie oarecum? Le-am făcut eu, Ariana, tata. Tata okay. Care a prins la public insane, îl plac copiii, ce ai mai e nebunie. Okay. Deci a făcut tata niște faze pe vlogurile alea, chiar fan rău de tot și le-am meritat ce mișto. Mă crezi că mi-ar place mult de tot să continui vlogurile în stilul ăsta, ești bun, deci nu ești neapărat, în formația asta. Da, nu ești neapărat pentru colaborări, da, dar dacă ți-i veți face. Clar, n-a zice nu știi, adică să vin, uite, a făcut buzbârt. Sau... Mă avem noi de făcut la piscină. Clar, dacă să-i vezi, clar nu zic nu, îți dai seama, adică nu... Păi, și-am observat la tine, ești pozitiv. Ai... Păi, de ce nu? Ai momente când ești trist, când ești căzut, când... Bă... Ce te face să fii trist? Îți zic sincer că nu am învățat să nu... abordez nicio chestie într-un stil pesimist, așa, știi? Pentru că nu prea rezolv nimic. Dacă stai supărat, nu prea rezolv nimic, știi? Automat sunt și eu supărat sau sunt și eu așa, gen, știi? Dar nu sunt supărat rău să nu mai fac nimic sau da. Să mă pun la pat sau să mamă, să plâng, să nu știu ce, știi? E bun. Nici prea, e prea. Da, adică... Abordez chestiile majoritatea cu pesimism, cu optimism. Ok, nice. Bun, ca o încheiere, așa să facem o încheiere, mi-ai spus că nu ești neapărat pentru colaborare, adică faci dacă să-i vezi la asta, dar nu ești cu ochii. Nu caut așa, da. Poți să faci un top 3 în părerea ta acum vlogger din România? Top 3 vlogger din România? Mm-hmm. Bă... ca și content, deci dacă luăm după... Care îți place ție, nu neapărat cifra, content. Dar...
Da, clasă după content care, și contentul gen care îți place ție, da, care te bucură. Da, poate. Clar, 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 clar. Deci din România după content și după activitatea de pe YouTube așa. Unu Shelly. Doi. Cred că doi Zbâr. I would say Zbâr. Îmi place destul de mult contentul și modul operandi așa în care face el și filmează și editează și așa. Și trei, nici nu știu ce să zic sincer. Nici nu știu ce să zic. La ce vlogger te uiți în România? La ce vlogger te uiți și îți place? Mamă, deci nu... Îți jur că nu... Dar cum trei, să... Trei, fiate, trei eu. Trei tu, frumos. Da. Dar cum să-l lași tu în afara... Cine l-a numit? Bă, în afara topului. Cum să-l lași tu pe Hâțu, Hâțos, mă? Nu-ți place Hâțu? Mițu nu se uită la Hâțu? Ba da, îmi place. Dar... Îmi place vibe-ul. Ok. Îmi place dar vibe-ul. Dar nu neapărat acțiunea? Sau cum? Îmi place vibe-ul, dar... nu știu cum să zic... Cred că sunt mult mai de calitate la Zbâr și la Shelly când vine vorba de montat, de ideea unui clip. El e pe daily vlog. N-are cum să facă fiecare clip senzațional și editat bine. Știi? Și eu am clasat doar strict pe content și pe content. Strict content, știi? Și strict bazat pe content, nu știu, știi? Ar fi pe acolo, dar nu... Ce-ți place cel mai mult la Shelly? Îmi plac ideile. Îmi plac ideile. Asta îmi place. Ce-ți place cel mai mult la Zbâr? Ideile și cum le montează. Montează. Cum le editează. Îmi place stilul lui. Îmi place stilul lui. Și ce-ți place cel mai mult la tine? Vlogger. Bă, la fel cum le editez. Ai ciordit un pic de la cei doi? Nu. Deci, mă inspir de la cineva. Ah, poți să zici? Da. La felul în care editez. De la Rag, de la Face Rag. Face Drag din afară. Ah, ok. Nu știu, nu cunosc. Da. Nu urmăresc ăla de afară. Da, eu urmăresc mult. Deci de la Face Drag mă inspir eu cu editul. Ce okay. Să mai oricum în lumea seama cine consumă din afară își dă seama. Deci la Face Drag e... Consumă românul content din afară? Nu cred. Foarte puțin, cred eu. Deci tocmai de-aia e bine să venim cu ideile din afară în coace. Bă, nu mi se pare un lucru rău. Da. Nu mi se pare un lucru rău să vii cu ideile din afară care nu sunt consumate, pur și simplu. Sunt consumate de 3 oameni, 3% din oameni, știi? Adică, okay. Na. Știu că le-am zis oamenilor că facem ending-ul, dar te mai țin puțin. Nu te sper, nu? No. Bun, am o întrebare pentru tine și cred că și ei sunt curioși. Bun, apropo de stil de viață, că vorbeam de stil de viață. Așa. Știu că ești vegan. Da. Ești vegan. Uite-l pe pană care face gesturi. Ce te-a făcut să iei decizia asta, să fii vegan și de când ai renunțat la produsele animale? Bă, am un an de zile, aproximativ. Și cum a venit ideea asta? Și a venit în felul următor. Începusem eu în pandemie să mă mai documentez așa de un stil de viață cât mai sănătos posibil. Am dat de diferite documentare, de Game Changers și mai multe chestii pe Netflix și etc. Totodată am făcut și research și am zis să încerc. Hai să încerc dieta vegană, știi? Eu n-am nicio treabă, nu sunt genul de om sincer, adică nu sunt vegan sincer pentru animale, să nu, așa. Eu mai mult am o dietă vegană, nu am un mindset vegan, știi? Okay. Clar, susțin chestia asta, să nu se omoare animale și etică, știi? Clar, îți dai seama că ar fi un lucru bun să se diminueze chestia asta, știi, când vine vorba de animale, dar nu sunt așa extremist când vine vorba de chestia asta, știi? Cum îți spun că nu ești orici, mă, de Crăciun? Asta zic. No, mai, nu sunt chiar așa de extremist, știi? Deci, ok. Dar am mai mult o dietă vegană. Adică nu mănânc nimic de origine animală și hai să încerc și mă simt mult mai bine. Pur și simplu mă simt mai fresh, dorm mai bine și am zis că, bă, dacă simt beneficiile astea... Bine, tu nici nu fumezi. Nu. Alcool nu vei? Fumez, nu beau deloc. Alcool am în viața mea. Mă crezi că nu m-am împătat în viața mea? Wow! Niciodată în viața mea nu m-am împătat. Îți jur că nu m-am împătat în viața mea. Nu știu când o să fac prima oară, dar vreau să fac... Cândva șmecher.
Nici de mașină nu am avut ocazia, mă, că a fost pandemie, a fost plină pandemie, nu puteam să fac nimic. Nimic nu puteam să fac. Mai bulversam, cum să nu te îmbeți? Niciodată viața mea. Seamnă un pic, da, dar cumva și asta te ajută să fii healthy, așa, știi? Nu bei, nu fumezi, dormi bine, ești fericit? Clar. Păi și atunci, jucăria poate? Poate, duce. Da? I-ai pus cod și pe ea? Ce? I-am băgat un job mic, scurt, așa, să i-am dat accept. Bravo, mă, ce să zic. Bă, păi da. Mă bucur, sincer, că am purtat discuția asta cu tine. Clar. Dar înainte să-i salutăm pe oameni, o chestie pe care aproape mereu o fac cu orice invitat la podcast. Uite-te acolo în camera ta. Așa. Și e un copil acum, un puștan. Așa. Care vrea să facă YouTube. Gaming, mai exact. Așa. Și nu face, că e frică. Nu știi de ce e frică. Ok. Adresează-te lui. Zi lui. Zi de ce ar trebui să încerce să facă, să motivează-l puțin. Dă-i un șpiț. Just fucking do it. Adică, de ce să nu faci dacă asta îți dorești? Până la urmă, dacă asta îți dorești și asta vrei să faci, cum să nu faci chestia aia? De ce? Că ți-e frică că o să zică colegul sau așa de ce faci? E bun. Fă-o, frate, că asta e, dacă asta îți dorești tu, cum să nu faci ceva în viață ce nu-ți dorești? E cel mai nasul lucru. Cel mai nasul lucru, frate, să faci ceva, să nu faci ceva ce-ți dorești. Stai seama, pe când mai ai, nu știu, vrei să faci ceva, când erai mic, te țineau părinții sau așa. Și dacă n-ai văzut cum te simțeai, te simțeai așa. De just do it. Da, just do it. Fără nicio problemă. Clar, mai ales dacă nu rănești pe altcineva sau dacă nu pui probleme altcuiva și nu... Ce? Normal, clar, să faci chestia aici, omul. Dacă nu e rea, de ce nu? Îți dăunează? Nu, frate, fă-o. Nice. L-ați auzit, băieți? Și fete, poate sunt și gamerițe care vă s-apuce, păi da, clar, și nu clar. Știu cum să facă. Clar. Băi, Mițane, cam asta a fost podcastul și îți mulțumesc foarte mult. Te pupă, fratele. Much respect. Prima dată ai vrut să dai noroc și după aia te-ai dat, nu? Da, ai văzut și frumos am întors-o. Am văzut! Băi, mulțumesc mult că ai participat la podcastul ăsta. M-am simțit foarte bine, nu știu cum și eu, ai simțit. Și eu, pe bune. Dacă aveam puțină conexiune, era bine. Mamă, corect. Și musca. Mă, uite, ai muscul, ai văzut. Era ta muscul. Ia uite și pe ăsta. Ăsta e mini. Ăsta e bine. Ăsta e bine. Mâncați și gura ta, dar nu... M-am șterut. Stai, mă, că eu am crezut că am închis deja, dar n-am închis. Bun. M-am simțit super bine, îți mulțumesc încă o dată că ai venit, bate pumnul aici. Ce să vă zic, băieți? Sper că v-a plăcut. Dacă vreți și alte episoade de podcast, să scrieți acolo în comentarii neapărat, în comentarii, să scrieți acolo pe cine vreți să aducem. Ce să vă zic? Ne vedem la următorul episod. Nu uitați să-l urmăriți pe Mițanu, pe Instagram. Cum ai, Mițane? Mițanu11. Oh, că ești numărul 1. Nu, n-am găsit Mițu normal. N-am găsit normal. Că și eu de-aia mi-am pus cona cu oficial, că n-am găsit cona. Păi asta zic. Pe Instagram, TikTok. Ce mai e? Tot așa, Mițu peste tot și mă găsiți, mă, ce să mai. Și nu uitați, G8 Mițu cu 2 de U. Arigato că s-a imaginat aici. O, seamănă cu Moședo, ca unul de tuchi. Măi, m-a luat pe sus. Ți-am dat ultima ta. Băi, mă înveți și pe una să joc și eu Fortnite ăsta. Te aștept un live. Niciodată. Puuu. Mă, micule. Direct live, ești nebun? Wow, dar promis că mă înveți. Da, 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 da. Aolo, și știi ce facem? Vi la mine acasă și trebuie setup, dual setup, că eu am cu Ariana, dublă perspectivă, dublă. Aolo, tot. Aolo, și pui și mica gulă. Da, și facem și doar cu tine. Mamă, că te juc. Facem, fără de astea. Da, deci, nu uitați să ne urmezi pe TikTok, Instagram, YouTube și pe Mițanu, pe toate conturile noastre, le găsiți acolo în descriere. Shop, conacu.shop. Tu ai Mițu.ro. Mițu.ro, mamă, tu ești mai clasic, așa, mi-a plăcut mai mult chestia asta cu .shop, așa. Da, nu uitați, în descriere găsiți toate canalele noastre, pe toate platformele, plus shop-uri. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, like la acest clip și... Doamnește! Arigato mașta!